Părinții fetiței care și-a pierdut viața într-un cabinet stomatologic vin cu noi detalii. Părinții fetiței care și-a pierdut viața într-un cabinet stomatologic vin cu noi detalii. Părinții au ridicat acuzații serioase privind modul în care a fost gestionat cazul și cer să afle dacă toate protocoalele medicale au fost respectate. Familia vrea să știe de ce s-a optat pentru anestezie profundă, în condițiile în care, potrivit lor, analizele preoperatorii ar fi impus o evaluare mai atentă. La mai bine de 6 luni de la incident, rudele spun că nu există încă o concluzie clară privind eventualele responsabilități profesionale. Lipsa unui răspuns definitiv adâncește durerea familiei și sentimentul că adevărul întârzie să apară. Mama fetiței vorbește despre frustrare, neputință și nevoia de transparență. Pentru ea, întrebările rămase fără răspuns sunt greu de dus. Dacă intervenția putea fi amânată, dacă metoda de anestezie a fost aleasă corect și dacă micuța a fost monitorizată corespunzător pe durata procedurii. Ancheta este în desfășurare. Autoritățile competente și structurile responsabile de verificarea actului medical analizează circumstanțele în care s-a produs tragedia. Procedurile includ examinarea documentației medicale, verificarea analizelor preoperatorii, evaluarea medicamentelor administrate și stabilirea modului în care Un astfel de proces poate fi complex și poate dura, mai ales atunci când sunt necesare expertize medicale, opinii de specialitate și analiza detaliată a fiecărei etape din intervenție. Întrebările principale care persistă în acest dosar sunt legate de alegerea anesteziei profunde, interpretarea analizelor, monitorizarea copilului și reacția echipei medicale în momentul apariției complicațiilor. Familia solicită acces la toate informațiile relevante și își dorește ca, în cazul în care vor fi constatate greșeli, persoanele responsabile să răspundă potrivit legii. Un caz care readuce în discuție siguranța copiilor în timpul procedurilor medicale, tragedia readuce în atenție riscurile asociate intervențiilor care presupun sedare profundă la copiii foarte mici. În astfel de cazuri, evaluarea preoperatorie, alegerea metodei de anestezie și monitorizarea permanentă sunt esențiale. Deși astfel de proceduri pot fi necesare în anumite situații, ele trebuie realizate cu respectarea strictă a protocoalelor și cu o analiză atentă a stării generale a pacientului. Pentru familia fetiței, timpul scurs nu a adus liniște, ci doar mai multe întrebări. Părinții așteaptă ca ancheta să stabilească exact ce s-a întâmplat și dacă tragedia putea fi evitată. Până la finalizarea procedurilor administrative și judiciare, cazul rămâne în curs de clarificare. Cert este că durerea familiei persistă, iar nevoia de răspunsuri devine, cu fiecare lună care trece, tot mai apăsătoare.